Litografia, în greaca veche litos, piatră, și grafein, a scrie, este o metodă de tipar utilizând o placă sau o piatră cu o suprafață perfect netedă. Placa sursă este gravată, corodată ori punctată pentru a realiza cavitățile care rețin cerneala de tipar, respectiv în tipărirea cu blocuri de lemn sau în cazul tiparului cu litere fixe, cerneala este aplicată pe suprafețele ridicate pentru a crea litere, semne și sau imagini. Litografia, inventată de autorul bavarez-austriac Alois Senefelder în 1796, poate fi folosită pentru a imprima un text sau o lucrare artistică pe hârtie sau pe un alt material potrivit. Baza litografiei este o placă de piatră, de obicei o placă de calcar șlefuită și degresată, care este șlefuită în plan înainte de imprimare. Motivul dorit este apoi desenat pe placă cu susul în jos cu cerneală, cerneală de India sau creion gras. După ce motivul a fost aplicat, placa de piatră este tratată cu un lichid de gravură, mai exact acid azotic și gumă arabică. Lichidul de gravură pătrunde numai în zonele care nu au fost marcate cu cerneală sau creion gras, adică în zonele care nu sunt imprimate. Placa de piatră este apoi spălată cu terebentină. După acest proces, cerneala de imprimare este rulată pe placă. Aceasta aderă doar pe zonele cu cretă sau cerneală, pe toate celelalte zone este respinsă de lichidul de gravură. Acum are loc procesul de imprimare propriu-zis. Placa de calcar este presată pe o hârtie special umezită, potrivită pentru acest proces, cu ajutorul unei prese litografice. Acest lucru se poate face atât manual cât și mecanic. Cu placa de piatră pregătită se poate realiza orice număr de printuri, nu există o limită a numărului de printuri care pot fi realizate. Linogravura este o metodă de reproducere și multiplicare pe hârtie a unui desen realizat într-o placă de linoleum. Linogravura este o tehnică grafică în care modelul se sapă cu dăltița în linoleum, se acoperă cu cerneală tipografică și apoi se trece prin presa de gravură pentru a imprima modelul pe hârtia de gravură. Culorile de gravură sau cerneala tipografică folosită pot fi pe bază de apă, solubile în apă, se curăță ușor cu apă sau uscare rapidă, sau pe bază de ulei de insolubile în solvent, uscare mai lentă. Culorile de gravură se aplică uniform într-un strat fin cu rolă din cauciuc. Motivul realizat pe placa de linoleum se imprimă pe hârtie prin presare, la presă de gravură, maxim de precizie, sau prin apăsare cu degetele, ca în cazul ștampilelor de tip craft. Gravura destinată imprimării pe hârtie se realizează fie prin tipar înalt, gravură în relief, fie prin tipar adânc, intaglio sau tipar plan, litografie. Tiparul înalt este cea mai veche tehnică de gravură și presupune scobirea imaginii în linoleum, linogravură, sau bloc de lemn, xilogravură.
Linoleul este cea mai utilizată suprafață pentru tehnica de gravură în relief, fiind potrivită pentru începători. Cu cât materialul pe care îl utilizezi pentru imprimarea în relief este mai moale, cu atât va fi mai ușor de tăiat, dar liniile de tăiere vor fi mai puțin clare. Poți să experimentezi cu diferite materiale și să descoperi care material se potrivește cel mai bine stilului tău de lucru. Ca alternativă la linoleum, poți să folosești planșa de gravură din silicon, este mai moale, foarte flexibilă, ușor de gravat și imprimat. Planșa din silicon se recomandă în special pentru uz școlar, pentru exersarea tehnicii de linogravură sau xilogravură. Alte suprafețe pentru gravură sunt foile de metal, de cupru sau de zinc, care îți permit o tipărire precisă și controlată. Plăcile de metal necesită o incizie blândă cu ajutorul unui instrument special ascuțit. Pentru imprimarea cu precizie a desenului incizat, atât pe plăci de metal cât și linoleum, trebuie folosită presa pentru gravură. Presa pentru gravură include o rolă grea din metal care alunecă peste un pat metalic, fiind acționată manual prin rotirea unui mâner. Distanța dintre rolă și patul metalic poate fi reglată în funcție de presiunea de care ai nevoie pentru imprimare. Deși astăzi nu mai sunt atât de folosite, tehnicile de gravură au fost folosite intens de artiști renumiți, precum Rembrandt van Rijn, George Baxter și Jost Aman. Chiar dacă în prezent există metode moderne de gravură, ar fi păcat ca tehnicile tradiționale de gravură să dispară. Bună și bun venit într-un nou vlog astăzi. După cum vedeți, a zburat și ultimul pui de blăstunaș, deci nu cred că vor mai veni, adică dacă vor mai veni, probabil va fi o noapte, două și apoi vor zbura de tot lăstunii. Și puiul acela de porumbel tot vine seara și doarme aici pe balustrada asta și dimineața pleacă. Deci sunt bine. Ieri, după cum știți, am fost la acel curs de litografie. A fost ținut de Anca Urdea, care lucrează la muzeul Brukenthal și a fost un curs gratuit în cadrul festivalului SCAF. Așa că o să vă arăt ce am făcut. Nu știu exact care e primul și care e ultimul sau al doilea, dar acesta sunt sub formă de carte, aceste litografii. Acesta e unul, al doilea și practic diferă textura hârtiei, nu știu cât se vede pe cameră. Aceasta e mai groasă, aceasta este mult mai subțire. Acesta e ca și un carton. Și cealaltă, aceasta, este o hârtie așa galbenă și sincer aceasta îmi place cel mai mult, cum a ieșit. Iar acesta este făcut de Cristina. Și acesta îmi place foarte mult. Chestiile astea eu o să le transform în semne de carte. Și așa arată linoleul acesta pe care am făcut. Stați cum să țin ca să nu mă vopsesc toată. Cred că așa.
Așa arată. Este gravat. Și atât de gros este. Este un linoleu pânzat. Din acesta nu știu dacă se mai găsește. Eu am mai luat linoleum pentru acasă și nu mai este așa pânzat. Este un din ala subțire care se rupe imediat. Dar ăsta este, cred că găsești la magazinele acestea de artă, cu specific din acesta pentru litografie, gravură. Și în linoleumul acesta am desenat pe el, o să vă arăt câteva imagini și apoi am săpat cu dăltița și practic toate chestiile astea care sunt săpate cu dăltița nu au ieșit pe hârtie. După cum ați văzut, eu v-am lăsat și imagini de acolo și v-am vorbit puțin despre litografie ca să aveți așa o idee cam ce înseamnă și cu ce se mănâncă. Însă, sincer, mi-a plăcut foarte mult cursul și aș mai face, aș mai repeta experiența. Dar, da, de făcut, să fac eu aici, nu știu zău, ceea ce s-a folosit a fost cerneală tipografică. Deci trebuie cumpărată întâi cerneală tipografică, apoi linoleumul acesta, apoi dăltiță, apoi am, ca să pot să imprimi cerneala aceasta tipografică pe hârtie, îți trebuie o unealtă din aceea care scrie ceva japonez, habar n-am. Dar da, destul de multe chestii, nu știu dacă o să fac eu acasă așa ceva, însă dacă o să mai fie cursuri sau astfel de chestii, eu o să particip și o să le împărtășesc cu voi ca să vedeți și voi, de ce nu, poate vă inspiră, poate chiar vă place, poate vreți să faceți așa ceva. Mie mi-a plăcut foarte mult, sincer, v-am zis, și aș mai repeta experiența. După cum vedeți, în atelier este foarte frig, sunt 16 grade, cum e afară e și aici. Așa că weekendul acesta o să trag tare să-mi aranjez pe masă și locul acela unde făceam, unde lucram pe perioada iernii, pentru că s-a făcut depozit pe masa aia, vă dați seama, cum se face în atelier, să face și acolo. Și așa că o să aranjez ca să pot să am spațiu să fac una și alta, pentru că am mai scăpat de flori care s-au uscat săracile, din păcate. Dar pentru acest lemn, să nu dărâm pe aici, pentru acest lemn m-am gândit să nu-l mai prind cu ață din aceasta și să las la latitudinea celui care va lua acea lucrare, și o să folosesc chestiile astea, sunt șurubele din acestea așa mici și o să le bag pe margine, o să văd cum. Și se poate lega ața și nu, se poate prinde de aceste cârliguțe. Dar acum o să termin ceea ce am început ieri, pentru că nu știu cât va mai fi cald și așa, adică cât voi rezista eu aici. O să pun astea aici. Și o să termin lemnul acesta, că nu mai am foarte mult pe el de făcut, decât de vreau să pun totuși niște iarbă, după cum vedeți. Aici la, nu știu cât se poate vedea, aici la căsuțe și la pietrele acestea se vede lipiciu și nu prea vreau să se vadă, așa că o să pun puțină iarbă așa pe alocuri, pe unde se vede foarte tare. Și mai am de pus, vreau să mai adaug chestii din astea, pentru că de asta le-am și scos și o să văd cum le adaug. Pe acesta mare mă gândeam să pun, am sera aceasta și cred că ar arăta bine în spate pe undeva, o să vedem. Și mai am și cănița aceasta.
Nu știu exact dacă pe aceasta nu vreau să o folosesc cu căsuța, care nu mai știu pe unde, dar aveam o căsuță din aceea pe care vroiam aici, cu căsuța aceasta. Se pare că merg sunt cam în același vibe. Așa că pe acestea o să le las separat. Dar vreau să prind chestiile astea de lemn și o să văd și pe unde și aș vrea să mai prind niște flori, ceva și buburuze și mai vedem.
Așa arată agățat. L-am agățat în chestia asta și sincer arată foarte bine agățat. Cred că așa o să-l fac și pe celălalt. O să-l fac o să văd cum îl prind ca să stea cât de cât în echilibru. Mă gândesc la o altă, poate să-l prind dintr-o parte în alta, o să văd, dar așa arată, agățat. Eu zic că arată foarte bine. O să mă apuc de a doua decorațiune. Nu știu exact dacă să o fac și pe aceasta agățată. Nu am mai pus buburuzele acelea pentru că nu știu, nu o să văd dacă o să le pun mai târziu, dar nu cred. Cred că până la urmă, nu știu cum aș prinde decorațiunea. Dacă aș face-o să stea agățată, dar sincer când am văzut cum arată agățată mi-a plăcut tare mult. Ia, o să fac un nod aici să văd, să fac un test. Da. Că nu știu exact cum va fi. Decât. Așa, sper să nu ies din cadru, că e destul de complicat de filmat. O să încerc să leg aici. Am legat așa cât de cât și merge. Rezistă, stă în echilibru, nu trebuie să fac absolut nimic, așa că o să-l leg de câteva ori. Este așa puțin, am legat aici și aici, dar bine, o să leg ca pe celălalt mult mai bine. Acum am vrut să văd de probă dacă stă în echilibru sau nu. Da, e ok. A venit porumbelul ăla, tatăl la pui ăștia cu altă femelă, Sencă, chirăici. Au omorât-o pe femela aia. Și îmi pare rău că puii sunt așa de frumușei. Da. O să încerc să leg aici. În așa fel ca să nu se vadă chestia asta. Oricum o să vin peste cu... Că mai mare nodul. O să vin peste cu căsuțe și cu iarbă și cu ce o mai fi pe acolo. Ok, așa arată. Eu zic că arată bine. Mă bucur că măcar o să stea agățat. Și acum o să lipesc căsuțele acestea. Să văd și cum. Am păstrat destul de multe căsuțe. Pentru că... Aoleu, ce e aici? Sincer, vai de mine. Mă ia groaza că o să mă întorc în casă și nu o să mai am spațiu pentru nimic. Aceasta este căsuța, una din ele, asta. Ok, aceasta. Și am zis că o să pun și chestia asta. Invers. Puneam în acoperiș, dar cred că o să o pun așa aici în spate. Sau în orice caz am înghețat aici în atelier. Cred că o să o pun aici pentru că e ușurică și stă pe chestia asta.
să dau drumul la pistolul de lipit. Și trebuie să mai mi-aduc batoane din acestea de lipit.
Așa arată și cea de-a doua decorațiune. Și am prins-o aici așa, ca să o și vedeți cum ar arăta pe perete. Așa arată prima decorațiune. Stați că nu mai e lumină aproape deloc. Și pe parte și pe cealaltă. Și o să vă arăt și pe cealaltă. Și așa arată pe spate. Le-ați văzut și prinse. Sincer, îmi plac foarte mult cum au ieșit. Sunt foarte încântată de ele. Mă bucur că am reușit să termin chestiile astea, pentru că iarba asta e dezastru cu ea. Nu știu ce o să mă fac în casă. În orice caz, e un frig aici, deci nu vă pot explica că am înghețat pur și simplu. Sper că nu mai are ceala mai rău. Însă mâine cred că o să mai... o să fac curat aici, când o să fac și dincolo. Vreau să vă mai arăt ceva. Aseară Cristina mi-a dăruit acest jurnal. Este un mini jurnal și se prinde așa. Are un năsturel. Stați că nu mai reușesc. Ok. Se prinde așa. Și înăuntru este așa cu hârtie din aceasta maronie. Și vreau să folosesc acest jurnal să fac mini colaje în el. Da, mulțumesc mult, Cristinuca. O să-l folosesc cu mare drag. Coperta este din material. Nu știu cât se vede. Dar îmi place tare mult. Așa că o să-l folosesc. Da. O să strâng aici. De fapt, ce să strâng? O să mă mut în casă, că este foarte frig. Plăstunii nu au mai venit. Deci se pare că au plecat. Sper să reziste puiuții mei pe tot drumul ăsta lung al lor. Și noi o să ne vedem luni. În weekendul acesta o să fac un daily vlog. Cum o să aranjez pe acolo. O să vă arăt și dulapul acela de journaling. Poate vă dau câteva idei de cum am stocat eu diverse chestii. Și da, cam atât. Așa că dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal. M-ar ajuta foarte mult și pe voi, nu vă costă absolut nimic. Și noi ne vedem luni.